Bună seara și bine ați venit la Calup de Idei, eu sunt Cozi, el este Luca și în acest episod vom vorbi despre Egiptul Antic. Luca, ce părere ai despre Egiptul Antic? Mi se pare o perioadă foarte interesantă a istoriei umanității. Foarte catering. Da, foarte... adică a adus în prim plan capacitatea oamenilor de dezvoltare foarte puternică și timpurie. Adică primele forme de matematică, de arhitectură, de inginerie și așa mai departe datează din perioada respectivă. În scris cel puțin și, mă rog, în fapt văzute. Păi și omitem pe sumerieni și pe babilonieni. Nu e omit, doar că e mult mai cunoscută partea asta a Egiptului Antic, ca fiind niște precursori ai dezvoltării umanității. Da, că oarecum sunt și cam cea mai notorie civilizație antică, să zic așa, prin prisma misterelor și prin prisma lucrurilor pe care le-ai enunțat mai devreme. Deci, da, din punctul meu de vedere sunt la fel o civilizație destul de interesantă, cuprinsă de mister, de diverse aspecte care oarecum te pun așa să te gândești la un moment dat, bă, da, cum au fost ei capabili să facă chestiile alea sau cât de bine structurați erau ca societate și cât de longevive au fost de fapt. Pentru Da, exact. Pentru că dacă zici, cum ai zis, de sumerieni, adică în istorie vorbind, știi mai puține lucruri despre ei. Într-adevăr, primul stil de scris, cuneiformul, da, și așa mai departe, dar nu e foarte mult atestat ce au realizat ei, adică din punct de vedere al organizării triburilor, să zicem, de oameni, știi, al primelor state și chestii de genul ăsta. Da, nici nu cred că totuși erau triburi, cred că prima dată când au fost descoperiți și așa, erau deja considerați la nivel de civilizație, în sensul mai multe orașe-state, știi? Da, eu zic că nu știi cum erau organizați așa bine, adică nu... față de Egipt, adică cum e cunoscută zona asta, istoric vorbind. Da, și oricum, oarecum ambele datează cam din aceeași perioadă, pentru că, cel puțin, din câte știu eu, cel mai timpurii chestii pe care le avem de la Egiptul, de la civilizația egipteană în sine, sunt cam din 4000 înainte de Hristos, ceva de genul. Deci cam avem 6000 de ani de istorie în care trebuie să când vine vorba de Egiptul Antic putem spune că s-a încheiat odată cu asimilarea completă de către romani, bănuiesc. Da, exact, cam atunci poți să pui un punct Egiptului Antic. Exact, dar dacă ar fi Pentru că după devenind partea Imperiului Roman s-a cam dus partea de Imperiu al Egiptului. Mă rog, și oarecum identitatea, știi, s-au format foarte multe mixuri, să zic așa. Da, adică da, romanii și-au impus cultura acolo. Exact, au mai rămas doar anumite vestigii, știi, care aminteau de perioadele vechilor regi și alte chestii. Și așa. Exact, dar uite că tot zicem de 4000 înainte de Hristos, sunt culturile alea Nakada 1, 2, 3, cu cuteniul de Egipt, tablițele de la Tartaria, dar de fapt sunt tablițele de la Memphis. Glumesc. Da, și din zona deltei Nilului. Da, exact. Practic erau aceste culturi Nakada 1, 2 și 3. După care ai, în continuare, Nakada 3, teoretic, e oarecum sinonimă cu perioada predinastică. Și ai mai mulți regi care sunt considerați poate semi-legendari, de exemplu. Okay. Și cel cunoscut ca fiind cel care a unificat Egiptul, pentru că înainte erau două regate practic formate. Erau Egiptul de jos și Egiptul de sus. Cum îți place ție să spui, în sensul de curgere al Nilului. Da, în sensul de curgere al oricărui râu se numesc în general asta, de sus și jos, cum e la noi Timișul de sus și jos și așa mai departe. Exact. Egiptul de jos fiind cel din zona deltei Nilului și Egiptul de sus fiind cel oarecum care spre izvor, cel care avea pe vremuri granița cu cușiții, în perioada în care aceștia existau, a.k.a. Sudanul de astăzi. Da, exact, cam zona aceea. Și a fost perioada asta de unificare prin 3100-3200 înainte de Hristos, sub un faraon pe nume Menes, asociat cu doi faraoni considerați ca fiind în viață pe vremea aceea, cel mai cunoscut fiind Narmer, de exemplu. Adică el e cel care a realizat această unificare dintre cele două regate și odată ce s-a terminat această perioadă predinastică, a început perioada dinastică timpurie sau early dynastic period în engleză și a început să ia formă, să zic așa, Egiptul Antic, cu care suntem cu toții familiari astăzi, de exemplu. Și o chestie interesantă pe care
menționat-o tu off-camera era fix de coroanele care erau, pentru că fiecare rege egiptean avea propria sa coroană, era coroana Egiptului de jos și coroana Egiptului de sus, care în urma unificării s-a transformat într-o singură coroană, care ghiși era fix unificarea dintre cele două, erau amândouă una peste alta puse. Da, coroana Hedet, coroana Deșet și împreună... Deșret. Da. Aia de unificarea lor. Aia de jos era Deșretul și Hedetul era cea de sus. Albă fiind Hedetul și în formă de vultur, sau cum îi spuneau ei. Da, mă rog, era o formă alungită, oarecum. Ca un fel albă. De plisc de vultur, cred că de acolo vine terminologia. Și cea de șarpe, de cobra, cea roșie, Deșretul. Exact. Și apoi unificarea celor două. Am mai zis, fix combinația celor două. Exact, erau puse una peste cealaltă. Și da, Hedet este scris Headjet. Just in case. Da, mă rog, astea oricum să nu fie confundate cu acea coroană cu care suntem cu toții familiari ca fiind pe masca funerară a lui Tutankamon, de exemplu, care avea fix acea formă de cobră și avea și șarpele în frunte. În zona glandei pineale. Dar, da, după aceea, mă rog, sunt destule puncte pe care le poți menționa când vine vorba de Egiptul Antic, oricum în urma acelei perioade dinastice timpurii a urmat o perioadă intermediară, mă rog, a urmat regatul vechi, de fapt o perioadă intermediară, regatul de mijloc, o perioadă intermediară, regatul nou, o perioadă intermediară și perioada aceea târzie în care au fost cucerirea lor de către macedoneni, după care ulterior de către romani și după restul istoriei, că deja nici nu mai e considerat Egiptul Antic. Din punctul acela, mă rog, au tot fost diverse popoare care au cucerit zona respectivă și tot așa. De la mameluci sub Saladin, la otomani. Da, a fost și așa mai departe. O zonă contestată. Exact, o zonă destul de contestată, da. Strategic, geografic. Și strategic, dar poate și din punct de vedere istoric, poate. Mă gândesc. Mă rog, nu era punctul de vedere principal, evident, dar era o zonă destul de atractivă din pricina misterilor care oarecum erau ascunse sub nisip, să spun așa poetic. Bine, pe vremea nu erau atrași atât de mult de mistere cât mai mult de zonă strategică. Evident, dar ziceam și eu, ca un entuziast al Egiptului Antic, pe mine asta m-ar fi motivat, știi, de-l încolo, de punct strategic, știi, canalul Suez Mă rog, dar oricum canalul Suez a fost construit ulterior de către britanici, nu? Da. Să nu mai trebuiască să traversezi toată Africa ca să poți să ajungi în zona asiatică. Exact. Facem și noi un canal și după îl blochează băieții. Canalul Suez a fost blocat atunci de către Navaia, nu? Da. Evergreen, da, exact. De ce nu v-ați primit comenzile realizate pe Amazon? Ei bine... Ei bine, s-a blocat puțin canalul. Da, exact. Am blocat Mi-au plăcut foarte mult glumele din perioada respectivă, cum era excavatorul ăla mic comparativ cu nava aia care încerca să elibereze canalul. A fugit nava puțin de spate, știi, avea tracțiune în spate și a fugit puțin așa. Era excavatorul ăla mic acolo, cu efortul meu, cu It's not much, but it's honest work. Da, exact. Ce vrei? Măcar oamenii au încercat, dar au reușit ulterior să o scoată de acolo. Nici nu știu cum au reușit să o scoată. Au împins-o într-un anume fel sau... Nu, au săpat acolo. Adică au destupat-o din față și după aia au împins-o. Am înțeles, ok. Da, mă rog, au tras-o, de fapt, n-au împins-o. Da, oricum au reușit să o redreseze eventual. Da. Așa, din punct de vedere al regilor, sau mă rog, al conducătorilor egipteni, sunt câțiva care îmi vin în minte, ca fiind... iconic, să-i numesc așa, fiecare cu câte un anumit punct. Adică, nu știu să zic neapărat în ordine cronologică, dar... despre ce perioadă vorbești acum? Păi cam toată perioada Egiptului Antică sunt destul de răsfirați acum. Sincer, nu știu să zic care din ce perioadă a făcut parte, dar... Mă gândeam că putem să începem prin a spune cam cum s-a dezvoltat zona respectivă, și anume prin acea cultură puternic agrară, datorită Nilului, care se inunda, adică îi creștea nivelul fluviului și după aia cobora, se creau niște zone de-astea ușor mlăștinoase, să zicem, dar pline de apă și... Zone fertile, oricum. Fertile, exact.
care i-a ajutat pe ei să crească grâu și să-și crească toate lucrurile. Da, și să susțină oricum o populație în continuă creștere, dat fiind surplusul pe care îl aveau la nivel de resurse. Ceea ce i-a ajutat în a se dezvolta și a-și crește populația și a se putea concentra pe alte lucruri în afară de procurarea hranei, că nu mai erau vânători în momentul respectiv, erau fermieri și se puteau concentra pe alte dezvoltări. Da, exact, au depășit etapa aceea de vânător-culegător și devenind o civilizație care avea fundamentul pe agricultură, puteau să se concentreze pe sfera de arte, pe sfera de meșteșuguri, da, mă rog, adică pe cucerire eventual. Asta zic, și să-și consolideze poziția, adică poziția strategică a Nilului, să construiască cetăți și ziduri de fortificație, ulterior ajutându-i mai mult în zona de dezvoltare a arhitecturii, a ingineriei de construcție și așa mai departe. Exact. Și oricum erau și poziționați foarte bine, că tot ai spus din punct de vedere strategic, că aveau deschidere la două mări și aveau și alte imperii în jurul lor. Mă rog, acum ce imperii erau în jurul lor depinde de ce perioadă vorbim, pentru că Egiptul antic fiind împrăștiat, cum am spus, pe aproape 4000 de ani de existență, au tot venit, au dispărut și Egiptul s-a schimbat între timp. S-a schimbat și limba, de exemplu, și tot așa. Da, asta a putut pe ei să-i ajute în dezvoltare pentru că au putut să organizeze un sistem administrativ. Acum vorbim de perioada pre-dinastică, în zona de unificare a triburilor. Pentru că tu, când ești un conducător bun, să zicem, cu forțele tale militare, tu, în loc să te bați cu alte triburi, doar te impui prin această unificare pacifistă. În sensul, hai să ne unim toți, să creăm această zonă pe care o să o numim noi Imperiul nostru, unde să creștem și să ne dezvoltăm și așa mai departe. Mai mult regat decât Imperiul, sincer. Cred că a ajuns Imperiul la un nivel ulterior. Da, exact. Că erau destul de uniformizați pe partea asta, pe partea etnică, pe partea culturală, adică erau cam ei cu ei. Și odată ce rezolvi problema alimentară, având nedeficitul caloric necesar, surplusul caloric necesar, te poți dezvolta armonios în momentul respectiv. Adică nefăcând foamea, după poți să te gândești, auzi, dar eu cum aș putea, spre exemplu, să dezvolt zona asta mai mult? Și ei au pus ca în bazele, cred că, primului sistem de irigații, în care au folosit apa Nilului în afara zonei lui de curgere. Da, care au început să facă canale. Construcție de canale stricând scopul irigației și probabil ar fi interesant totuși apă curentă. Da, exact. Ok. Nu sunt sigur de partea cu apa curentă, poate știm mai bine. Nu chiar apă curentă, că în sensul în care nu le curgea la robinet. Dar aveau robinet băieții. Da, dar nu-și montau bateria direct pe Nil. Da, exact, chemau instalatorul antic. Dar nu trebuiau să fie poziționați lângă Nil. Adică un aspect important al faptului că nu construiau fix în jurul râului, fluviului, orașele, era faptul că el se inunda, nivelul creștea și scădea. Da, corect, și nu le permitea chestia asta. Așa că ei își construiau orașele în proximitatea fluviului, dar deviau prin canale cursul râului, ceea ce le dădea lor în orașul respectiv apa curentă, cum ar veni. Chiar dacă Nilul nu trecea pe acolo, totuși făceau rost de apă. Da, evident, pentru că oricum era un proces destul de complicat să stai să iei oala, să te duci la Nil, să te întorci. Da, exact. Adică, da. Ceea ce în continuare a ajutat foarte mult în dezvoltare, chestia asta. Da, exact. Uite că tot vorbeam să... Nu faci foamea, nu faci setea. Începi și te gândești la formule matematice, la... Da, exact. Da, oricum, în sfera matematică, sincer, cred că erau mult mai bine dezvoltați, cel puțin din resursele pe care le avem noi acum, erau mult mai bine dezvoltați, poate, grecii decât ei. Mă rog, Grecia apărând ulterior ca civilizație. Asta să zic, nu în perioada respectivă. Adică, da, ulterior, după ce s-au pus bazele, au fost mai dezvoltați puțin în matematică. Dar și pentru ei pozițiile astea, adică calculul matematic era destul de bine făcut. Se putea observa în multe structuri de astea arhitecturale cum poziționarea era în funcție de soare. Și astrologic vorbind, erau foarte bine Astronomic, pardon. Astrologic e altceva. Da, cred că aveau și cu astrologia niște tente. Da, probabil. Ce zodie războiți. Da.
Dar da, foloseau astronomia și matematica ca să-și poziționeze totul în funcție de soare și resursele agrare și clădirile. Mă rog, clădirile mai mult în parte, clădiri considerate poate de cult, de exemplu. Da, adică da, de cult. temple, piramidele and other stuff, de exemplu. Dar uite, nu cred că există vreo sursă care neapărat să ateste înscris matematica pe care o dezvoltaseră ei, dar cum ai spus tu foarte bine, îi se vede foarte bine din stilul arhitectural pe care îl aveau, că aveau forme complexe, aveau destul... Piramide. Da, voiam să spun că aveau, de exemplu, și destul de multe linii curbe pe anumite coloane pe care le utilizau. Da, se vedea că aveau, cum ar veni, aveau un fundament matematic. Un fundament al ceea ce, cred că nu știu dacă îl numeau, dar al geometriei. Un fundament exact. bun gândit pe geometrie. Adică, cum ai spus tu, aveau triunghiuri echilaterale, adică știau să împartă unghiurile, știau să... cum ai zis tu, să facă unghiuri drepte, să facă curbe, să lucreze cu raze și cu cercuri. Da, ceea ce, cel puțin după privirea noastră retrospectivă de oameni trăind în secolul 21, e ceva destul de important, știi, pentru vremea respectivă, când alții se băteau cu prăștii și are încă unii după alții cu bețe, băieții ăștia construiau piramide. Exact, adică... asta zic, când tu îți făceai sulița din piatră și vânai căprioara pe pădure, da, exact. Băieții ăștia calculau forme geometrice pentru a-și construi clădiri. Da, mă rog, raportat oricum la zona noastră geografică, de exemplu, pentru că nu știu cât de bine era dezvoltată zona Traciei în 3000 înainte de Hristos, știi, adică... Da, nefiind documentată foarte bine, nu ai de unde să știi cum arătau foarte mult civilizațiile în perioada respectivă, dar o să presupunem că nu erau la fel de dezvoltate precum cea din Egipt. Oricum, noi aveam foarte mult în zona asta foarte dezvoltată cultura lemnului, știi, care lemnul e perisabil, știi, nu rezistă cum rezistă anumite structuri de piatră, știi, cum au rămas de la egipteni, adică limestone-ul ăla și, mă rog, de fapt, uite, când vine vorba de piramidele egiptene, erau acoperite de limestone sau structura inițială? Nu, structura făcută din limestone. Structura era făcută din limestone. Ok, și atunci stratul ăla exterior, care teoretic ar fi dat acel luciu și acea culoare albă a piramidelor din ce era, că ele așa erau descrise, de exemplu. Pe tot. Ne referim la piramidele de la Giza. Da, păi limestone-ul e calcar. Și calcarul de fapt e puțin alb. Adică nu, dar el când e curat. Ideea e că se presupune că aveau un strat dat pe deasupra din o altă piatră. Ca un fel de acoperire. Exact. Ei, adică mă rog, că tot am discutat de dezvoltarea asta agriculturală, ei au dezvoltat și ceramica foarte puternic în momentul respectiv, adică știau să construiască din argilă vase și astfel de lucruri și au dezvoltat și zona de faianță. Deci poate era o formă de faianțare, știi, de acoperire a piramidelor. Au făcut fațete piramidelor. Au făcut, da, o fațetă. Dar, teoretic, blocul de calcar e alb, în esență, că așa e calcarul. Da, aparent tot limestone era, da, și stratul acela de deasupra. Bine, mi se părea puțin exagerat să faianțeze o piramidă sau orice structură așa, pentru că calcarul e teoretic destul de rezistent la intemperii. Mă rog, pe lângă că destul de rezistent, teoretic mai și se acoperă la rândul lui. Mm-hmm. Da, oricum destul de impresionant, așa, știi, când stai să te gândești la o asemenea cultură să și ridice nebuniile alea de la sol. Adică... Dacă stai să te gândești, e una dintre cele 7 minuni ale lumii, cum sunt antice. Ele numite, antice, care e singura care a rămas în picioare. Care e singura care a rămas în picioare. Uite celelalte, că tot le-ai menționat pe astea, deci 7, da? Care erau celelalte 6? Era statuia lui Zeus din Olimp, aia care se presupune că era făcută din aur și era huge. Era Colosul din Rodos. Corect, care era făcut din bronz. Da, și teoretic era pe un picior... Pe un mal și cu celălalt picior pe celălalt mal. Erau 2 insule, de fapt, da, nu? Mă rog, nu, era între pământ Rodos. Rodos e în Turcia actuală, adică, și e în insulele de lângă Turcia. Deutere, cred că se numesc.
Nu, zice că, cel puțin pe Wiki spune că a fost ridicată în orașul Rodos, de pe insula cu același nume. Păi, da, am înțeles. Dar un Rodos, insula e într-o parte și, bine, probabil în portul din Rodos, de fapt. Da. Și oricum, deși insula este lângă Anatolia, lângă turci, ține tot de greci. Da. Eu mă refeream la pământul de lângă. Că... Am înțeles la poziția geografică. Da. Așa, deci am zis... Colosul din Rodos, am zis statuia lui Zeus. Așa, piramidele, mai era mausoleul din Halicarnas. Mausoleul din Halicarnas. Da, exact, care ăsta cred că e în Turcia. Mai sunt grădinile suspendate ale Babilonului. Exact. Farul din Alexandria, da, RIP. Și mai era... Piramidele din Giza. Am zis 6, nu? 7 am zis. 6 am zis până acum. Deci mai lipsește una. Cred că e templu cuiva. Da. Templul lui Efes, cred. E templul din Efes. Templul din Efes. Da. Templul lui Artemis din Efes. Da. Ăla e. Exact. Adică ai piramidele, mai marea piramidă din Giza și e tare, știi că dacă te uiți pe un astfel de timeline, ai piramidele care sunt cele mai vechi, după care... Și în continuare prezente. Ai grădinile suspendate ale Babilonului, cu 2000 de ani mai tinere, între ghilimele, decât piramidele. Și dispărute între timp. Dispărute la vreo 600 de ani după construcție. Templul lui Artemis din Efes, statuia lui Zeus din Olimp, mausoleul din Halicarnas, colosul din Rodos și farul din Alexandria. Da, și foarte interesant că, uite, toate aceste 7 minuni ale lumii antice au fost construite cam în acea zonă geografică, știi? În zona de est a bazinului Mării Mediterane. Pentru că unul era în Grecia. Zona de leagăn al civilizației. Leagănul civilizației, da, mă rog. Adică ai statuia lui Zeus, care era în Grecia. Celelalte 3, deși erau grecești, adică templul lui Artemis, mausoleul din Halicarnas, care nu știu neapărat dacă era grecesc totuși. Cred că am greșit-o pe asta. Colosul din Rodos, erau toate pe malul de vest al Anatoliei. Ai grădinile Babilonului. Păi în perioada respectivă erau, adică tot, cum să zic, că nici grecii nu erau unificați, nu era un imperiu al grecilor, erau mai multe facțiuni, mai multe regate, să zicem. Polisuri, de fapt. Da, exact. Era definiția de oraș-stat. De vremea, mă rog, depinde și când te referi. De cultură greacă. Erau și cultură elenă, de cultură fapt. elenă, exact. Pentru că dacă stai să te gândești, uite, o să facem teoretic pe partea aia a Anatoliei era și Troia. Da, exact, care erau teoretic greci. Da, greci, asta zic, tot de cultură elenă erau și ei. Oare? Păi, doar nu erau de... Adică nu se considerau a fi, cum să zic, altceva. Pentru că, teoretic, gândește-te că și în mitologie zidurile Troiei au fost ridicate de zeul Apollo. Adică făceau mitologic parte din Grecia antică. Dar ca să închidem paranteza asta spre Grecia și să ne întoarcem în Egiptul antic. Ca o mică paranteză, până să încep tu, cel puțin limba troiană este o limbă neasociată cu familie lingvistică, momentan sunt doar teorii. Și una dintre teorii, da, o bagă la familia de limbi grecești. Păi, știi? Da, asta încerc să zic, că în legende și până la urmă, Troia e în legende, nu e așa mult atestată. Mă rog, au găsit orașul. Dar zic că nu, istoric vorbind, nu e scrisă o istorie obiectivă. E scrisă legendar, da. Caracter legendar. Face parte din mitologia grecească. Zidurile Troiei au fost ridicate de Apollo. Evident, da, și războiul din Troia și toate chestiile care se întâmplă așa. E asociată cu Grecia. Dar uite, o chestie interesantă, că urmea să zic de Alexandru Macedon, de exemplu, dar putem să îl menționăm odată ce avansăm în timp cu istoria Egiptului, normal. Știi? Uite că tot voiam să spun, de exemplu, despre diversi faraoni. Sunt câțiva pe care i-am eu în cap. În primul rând, Tutankamon. Ok, da. Cel mai cunoscut, cred. Cel mai cunoscut, exact. În pop culture-ul despre Egipt. Exact.
dar, mă rog, are masca aceea funerară arhicunoscută. Da, cred că sunt alea două elemente, și anume blestemul mumiei. Exact. Și masca care... Adică mormântul lui n-a fost vandalizat și jefuit și așa mai departe și a putut să fie conservat foarte bine, astfel încât masca aia e cea mai cunoscută mască reprezentativă pentru faraonii egipteni. Și e și o fotografie cunoscută, dacă nu greșesc, în 1922 au deschis mormântul. Era o expediție britanică acolo. Da. Și e o fotografie arhicunoscută cu sigiliul pus pe mânerile ușii mormântului său, care a rămas intact timp de 3000 de ani. Știi? Era efectiv o sfoară care lega cele două mâneri. Mi s-a părut foarte interesant. Și da, blestemul mumiei, pentru că practic fiecare dintre membrii expediției a suferit într-un oarecare mod și mulți au decedat în urma diverselor afflictions, să le spun așa, diverselor afecțiuni. Nu știu, unii, cred că majoritatea au murit de malarie, nu? Sau dizenterie sau alte forme din astea. Exact, cam cum o mai crăpoi pe vremea aia. Da, bolile zonei și bolile vremii, să zic așa. Da, și, mă rog, Tutankamon care... Bine, s-a mai presupus și că ar fi existat... pentru că a rămas intact atâta timp, ar fi fost niște bacterii în mormântul respectiv, care, chiar dacă nu i-au omorât direct, le-a afectat sistemul imunitar. Da, exact, că era o capsulă a timpului, știi? Da, mă rog, ca să nu mai zic oricum, exact pe vremea aia făceai o malarie, beai niște apă murdară, făceai o dizenterie. Ca o chestie interesantă, uite, referitor la biologie, că tot ai menționat malaria, există o afecțiune numită, mă rog, condiție, cred că mai mult, le știu mai mult în engleză pe asta. Se numește anemie falciformă în română. Știi ce e? Nu, n-am auzit de... Sickle cell disease. E acea condiție medicală a indivizilor care au hematiile, nu sub formă de disc biconcav, celulele roșii adică, ci sub formă de seceră. Și ideea e că, deși ai probleme la nivel de, mă rog, de general de sănătate, pentru că, teoretic, hematiile tale nu sunt la fel de capabile să transmită oxigen cum sunt hematiile normale, te protejează de malarie. Și s-a văzut că nu se știe exact dacă e mutație spontană, cel puțin din câte știu eu, la nivelul populației de culoare din zona respectivă, sau dacă este o adaptare genetică, mă rog, sau adaptare la mediul respectiv, tocmai ca aceștia să nu mai fie la fel de ușor afectați de malarie. Dar asta știam, știi? Că trebuie să pui neapărat sau între astea două, pot să fie și o adaptare printr-o mutație. Nu, eu mă gândeam că fie s-a întâmplat random și după era uite, rezistăm la malarie, sau dacă organismul s-a adaptat la malarie strict prin această modificare. Păi, dacă a fost intenționată biologic sau nu la nivel de corp. Cred că s-ar putea să fie ambele. Că așa teoretic funcționează evolutiv. Adică tu ca se întâmplă spontan și fix aia care pentru că corpul tău încearcă să reacționeze, să te protejeze și ia toate formele necesare ca să facă asta. Mă rog, până la urmă crăpi, să zicem, dar tu în continuare, mă rog, te mulțești și reproduci gena ta, dar gena ta, în cazul unuia, spre exemplu, care a supraviețuit, s-a adaptat în felul ăsta. Și aia a devenit gena protectivă, să zic, care, mă rog, ulterior, pentru că genele lui se protejau cel mai bine, a devenit dominantă. Da, și pentru că s-a propagat. Exact. De asta zic că s-ar putea să fie un și, în sensul că spontan se produceau diverse modificări în funcție de cum trebuia să se adapteze organismul diverselor boli și, mă rog, intemperii și ce mai se întâmpla în zona respectivă și... Și mă rog, cred tot că așa. Și tot așa. Da, închizând paranteza. Revenind la Tutankamon, dar nouă ne plac foarte mult parantezele, după cum ați putut observa dumneavoastră urmăritorilor ca lup de idei. Ziceam de Tutankamon. El a avut și destul de multe afecțiuni patologice, da, din pricina faptului că era inbred. Eu voiam să o spun mai frumos, anume, în momentul în care faci parte dintr-o familie regală care, din diverse considerente, dorește să-și conserve sângele, între ghilimele, albastru. Da, când faci că păstrarea purității se întâmplă prin incest. Da, se întâmplă prin, dar parcă hai că sora mea n-arată chiar așa de rău. Dar nu cred că era așa mult, că n-arată așa de rău. Nu, evident, era... nu cred că era așa, dar nu era blamat și probabil erai și împins de la în spate că, noi trebuie să ne păstrăm în familie aici, nu poți să te duci cu orice
orice țăran, nu? Că noi suntem, la ei faraonii și, adică, mă rog, regii împărații erau considerați zei. Păi da, și trimisul lui Dumnezeu pe pământ. Exact, tu nu puteai să combini sângele tău de zeu cu un sânge de muritor. Da, care era necurat și alte chestii, știi, o de ființă impură, de ființă inferioară, știi? Comparativ cu condiția ta de zeu sau semizeu sau ce erai tu pe vremea aia. Și dacă erai și educat așa și ți se și impunea, nu prea aveai ce să faci. Adică da, exact. Eram noi cu noi și restul. Dar uite că oamenii au suferit pe chestia asta și Tutankamon e un exemplu. Adică pe lângă faptul că a murit de tânăr, dar cred că a murit totuși într-un accident, dar oricum avea foarte multe afecțiuni care îi afectau viața. La 18 ani, săracul nu a apucat să trăiască oricum foarte mult. Exact. Da, uite, asta nu a fost numai în Egiptul antic, adică asta s-a întâmplat și în regii Franței erau foarte mulți. Și alte familii regale, dar sunt cam între primii care au fost atestați ca făcând chestia asta. Și s-a și văzut în momentul examinării diverselor mumii, știi? Da, inclusiv mumia lui Tutankamon. Dar știi că grecii aveau cum să zic, au contracarat chestia asta. Cum? De pe vremuri. Ei practicau, cel puțin în scris, sunt atestate, practicau prostituția de pe vremea respectivă. Așa. Și mereu când veneau străini în vizită în târguieli, trimiteau femei ca să se reproducă cu persoanele respective. Ca să-și mărească pulul genetic. Exact. Și astfel, cumva, făceau această combinație de gene. Așa. Și trăiau mai mult din cauza chestia asta. Datorită chestia, pardon, nu din cauza. Din cauza e dacă ești fan incest, Luca. Nu, okay. Dar nu trebuie să fii neapărat fan incest, în sensul că își măreau gene pool-ul, că altfel nu trebuia neapărat să fie incest, dar erau tot ei cu ei, știi? Adică acum câteva, nu știu, mai puține generații erau tot din aceeași familie, să zicem. Făcând chestia asta, își măreau plaja genetică. Da, a condus la o variabilitate genetică care ulterior în timp s-a dovedit ca fiind folositoare benefică pentru că, teoretic, când îmbin două lucruri diferite, e cam cei mai buni din ambele. Da, exact. Și unul era rezistent la asta, celălalt la asta, în ideea de a crea un om mai bun. E și un game of chance oricum, că na, zarurile lui Dumnezeu, știi? Adică nu, genetica normal, așa dar e, cumva dar ei s-au prins că e mai bine să încerci să combini sângele, adică sângele străin cu sângele tău, evident, decât să-l păstrezi pe al tău pur, pentru că ești mai, mai deschis la boli. Și oricum îți crești șansele să evoluezi tu ca organism, obținând variație, știi? Da. Dar e fascinant că s-au prins de asta din timp și că aveau prostituate special, adică ăla era un job. Da, să aduci gene pool-ul în acolo, la ei, în polis. Poate s-au prins și ei de faptul că, parcă, știi că spartanii practicau chestia asta, din câte știu eu. Cu ce? Cu sacrificatul? Nu cu sacrificatul, cu eliminarea din pool genetic al copiilor unfit to fight, știi? Da. Incapabili să lupte. Păi, ia să vedem ce are băiatul ăsta. Parcă merge și chiopătat așa. Câți ani are? 2. La lupi. Știi? Adică ei erau oricum, mă rog, pe lângă faptul că erau încercau să facă o purificare a invalizilor. Da, făceau această purificare oricum, cel puțin justificat la vremea respectivă, tocmai din pricina faptului că oamenii se axau foarte mult acum, strict vorbind despre spartani, aveau o cultură foarte militară, totul era oarecum dictatură militară ce aveau ei acolo, nu? Că până și regele era conducătorul militar, mai mult decât în alte cazuri, pentru că... Așa era regatul respectiv. Exact, structura. Adică erau strict orientați în partea asta militarizată și automat, cum îi spune, bărbații erau, dacă nu erai capabil să lupți, erai expulzat, în cazul cel mai bun. Păi nu, asta era exilat. Dar cel propriu zis erau ei de fapt eliminat de mic. Asta în cazul în care se descoperea că aveai vreo malformație, dar ulterior dacă dovedeai că nu ai mentalitatea potrivită sau că nu ești capabil să asimilezi anumite principii sau altfel de chestii, erai exilat, știi? Da. Și ăla era cea mai bună chestie. Pentru că ei știau că dacă nu puteai să ajuți militar vorbind să contribui, exact, tu erai doar, cum să zic? O liabilitate? Nu știu dacă erai asistat social.
propriu-zis, în momentul respectiv. Adică tu nu puteai să contribui, doar te foloseai de resursele regatului, și fără să poți să contribui. Dragii mei, guvernul spartan nu oferă ajutor social, deci out. Exact. Da, exact. Așa. Mă rog, femeile erau foarte respectate în cultura lor, pentru că erau că doar o femeie spartană poate da naștere unui adevărat războinic și alte chestii și tot așa. Dar, revenind la faza am terminat cu Tutankamon, nu? Adică da, cred că am zis scurt și la obiect. Așa, altul care mi se pare mie foarte interesant e Akhenaten. Care e fix băiatul ăla, cel puțin cum a rămas el în memoria colectivă și pentru mine mai ales, este acel faraon care a făcut conversia religiei, mă rog, a dogmei timpului respectiv de la politeism la monoteism. Adică în natură politeistă ai tot panteonul ăla cu toți zeii pe care îi știm, gen Ra și Anubis și tot și Osiris și Set și stai să mai gândesc, Horus, Sobek, Sekhmet, Bastet și tot așa, către o cultură monoteistă oarecum similară cu culturile astea, mă rog, culturii, religiile avramice cu care suntem și noi obișnuiți, că și creștinismul e o religie avramică, islamul și da, toate au aceeași bază. Exact, și iudaismul sunt celelalte, așa s-a gândit și ăsta să facă astfel încât să fie o cultură oarecum heliocentrică, numită... bazată în jurul soarelui. Așa, în jurul zeului Aten. Așa, care era fix adică personificarea soarelui. O redefinire a lui Ra, pentru că ei deja aveau un zeu al soarelui. Da, și mai mult cred că și o depersonalizare, știi? Pentru că Ra, era acel zeu cu cap de șoim sau de vultur. Da, de șoim. Așa, care, o chestie interesantă pe care vreau să o menționez despre Ra, practic el fiind soarele, pe timpul zilei era pe cer, strălucea soarele, etc. În momentul în care venea noaptea, el parcurgea acel râu care desparte cele două lumi și întotdeauna pe parcursul fiecarei nopți trebuia să se bată cu șarpele râului respectiv, numit Apophis, astfel încât să reușească să aducă următoarea zi. Știi? Era practic tranziția asta dintre zi și noapte și iarăși zi. Era marcată de evenimentul ăsta. Exact. Și mă rog, când era noapte era zeul lunii, care este Honsu sau Khonsu, e scris cu KH, și acesta era protectorul călătorilor nocturni, pe lângă altele. Mă rog, fiecare zeitate egipteană avea foarte multe chestii pe lângă atributul principal, știi? Așa. Și, cum am spus, era cultul ăsta al soarelui, era oarecum strict în jurul conceptului de divinitate creatoare, fără să fie asociată cu o anumită personalitate, știi? Da, pentru că foarte mulți din zeii lor erau apropiați de oameni, cumva, erau personificați. Păi și Osiris a fost un faraon, teoretic. Da, bine, nu că, cum să zic, nu neapărat ca și care avea o poveste de om mortal, ci faptul că greșeau, spre exemplu, sau aveau diverse imperfecțiuni. Spui că erau oarecum aproape de umanitate prin faza că comiteau anumite greșeli uneori sau nu erau... Da, ok. La fel cum și în cultura grecească, spre exemplu, Zeus își mai înșela nevasta. Își mai? Constant, adică, da, își mai... Ceea ce îl caracteriza ca fiind un om, cum să zic... Un bărbat viril. Nu. Era tare pe ciocan. Avea, cum să zic, păcatul omului, știi? Adică avea pofte, îl mai făcea mai mortal, să zic. Și la bărbați și la femei. Și la bărbați și la femei, da. Nu ierta nimic. Viril în toate direcțiile. Da, exact, cum am spus. Tare pe ciocan, dar și tare pe fulger. Da, interesant și... Așa era și la egipteni. Cred că la majoritatea religiilor astea, de fapt, mai politeiste, încercau cumva ca zeilor să nu fie neapărat cât mai perfecți, cât mai omnipotenți, cât mai unici, și mereu aveau câte ceva de făcut. Spre exemplu, cum ai zis că Ra trebuia să se bată cu șarpele respectiv și în caz că pierdea, adică se punea și problema să piardă. Evident.
În timp ce în cazul religiilor monoteiste ai un zeu care nu-l contestă nimeni, adică nu ai counterpart de care îl contestă și trebuie să facă el o bătălie, mai greșește. Al cărui milă trebuie tu să-i o ceri în momentul în care greșești, robule. Da, exact. De exemplu. În schimb, la ei aveai, adică puteai să fii fan Horus sau puteai să fii fan Anubis și mergeai cu ofrande în zona respectivă. Păi erau și culte și temple pentru fiecare. Uite cum era și în Grecia Antică și uite o chestie interesantă pe care nu știu dacă ai observat-o. Nu prea existau temple pentru Hades sau pentru Ares, de exemplu. Mai ales pentru Ares, care era zeul războiului, știi? Asociat cu Marte și fiind Marte de la romani, da. De exemplu. Numai că existau pentru ceilalți, știi? Uite, și în cazul ăsta, uite, de exemplu, m-am gândit acum la o chestie. Oare acum să eliminăm posibilitatea ca egiptenii să considere zeilor ca fiind să eliminăm posibilitatea ca egiptenii să fi crezut că zeii lor erau cu adevărat niște ființe divine sau așa. Oare ei nu le-ar fi considerat ca pe niște arhetipuri pe care un anumit grup de indivizi trebuie să îl urmeze, de exemplu? Și să urmeze arhetipul personal cu care te identifici tu cel mai mult? Poate și asta să fie o idee, că în momentul în care venerezi un zeu, poate nu te închini și oferi ofrande unui așa zis înalt sau unei entități deasupra ta care face o anumită chestie, ci poate aia era o formă de ceremonie asociată cu un proces prin intermediul căruia tu să reușești să atingi acel arhetip, știi? Da, în mod evident, dar mai era și faptul că, spre exemplu, dacă aveai spre exemplu, un zeu al războiului, tu în momentul respectiv te închinai lui pentru că voiai să ai putere, voiai să poți să învingi în bătălia care îți va urma în viață. Nu prea se închinau oamenii la zeul războiului, sincer. Asta încercam să zic, că, de exemplu, nu prea existau temple ale lui Ares. La greci, de exemplu. Uite, la egipteni chiar nu știu care era zeul războiului. Erau câteva. Adică, spre exemplu, sau mai aveai, nu știu, spre exemplu, zeița fertilității și a frumuseții, unde în momentul în care vrei să concepi un copil sănătos și așa mai departe, te duceai și înclinai niște ofrande în momentul respectiv zeiței respective, sau mai aveai, nu știu, Apollo, nu? Zeu poet al artelor și așa. Muzician și artist și așa. Tu dacă erai un om în zona asta înclinat artistic, mergeai și adică ofereai ofrande lui ca să-ți ofere inspirație și să poți să creezi în zona artistică. Uite o chestie tare. Aparent Montu era zeul egiptean al războiului, tot cu cap de șoim, ca și Ra, de exemplu. Și da, este personificarea vitalității cuceririlor faraonului, știi? Vitalitatea faraonului înspre a cuceri, știi? Și era venerat în Egiptul de sus și în Teba. Care Teba, din câte știu eu, e una dintre dintre capitalele vechi ale Egiptului antic. Adică, mă rog, ai Memphis, ai Teba. Memphis la unificare. Cred că da. Și acum să vedem, uite, Teba, de exemplu, e în Egiptul de sus. Nu știu, în Egiptul de jos, care era pe Cairo, a fost construit ulterior, mă rog, și Alexandria și alte... a fost, cred că zona era destul de inundată, zona Cairoului, pe vremuri. Când era Nilul mai sus, nivelul Nilului era ridicat. Nu, Memphis era capitala Egiptului de jos. Și a Egiptului unificat. Da. Cred că era puțin mai dezvoltat oricum, zona de jos, zona mai apropiată de delta. Da, uite, au fost multe. Pentru că era și mai aproape de celelalte civilizații, de civilizația mesopotamiană, era mai aproape de Mediterană, adică aveau mai multe zone în care puteau să facă negoți și schimburi. Cred că de-aia a fost mai dezvoltată. Și băiatul ăsta, Akhenaten, câte nebunie a făcut, uite și tu. Câte nebunii. Și-a făcut și capitală. Efectiv, pe lângă faptul că a făcut o schimbare 180. Asta ai spus acum ca și cum și-a tras casă. Și a făcut și el o capitală. S-a jucat și el Monopoly și era aveți toți datorii la mine. O capitală. Îmi cumpăr și o zeu, îmi cumpăr capitală, îmi cumpăr cine mai știe ce, dar uite, Akhetaten
sau Amarna de astăzi. Da, era capitala pe care și-a tras-o băiatul ăsta, nu? Da, exact. Și traducerea, mă rog, în engleză a numelui Akhetaten era The Horizon of the Aten. Orizontul lui Aten, care era acel zeu despre care ți-am spus, mă rog, punctul focal al atenismului, care e sistemul religios. Crezi și eu că și-a tradus numele într-un zeu până la urmă. Adică măcar de banii aia de capitală ți-a rămas și de o religie, nu? Da, oricum, mă rog, și pe lângă faptul că avea reprezentările astea cam egocentristic puțin băiatul ăsta, nu să te mint. A fost foarte, dacă îmi permit să utilizez cuvântul pulit, a fost foarte pulit pe chestia asta, dar... Pulit de către cine? Pulit de către toată lumea. Dar uite, până și în perioada respectivă sau ulterior de către istorici? Și în perioada respectivă și ulterior, dar... Mă rog, îți dai seama că ai făcut o schimbare foarte radicală și nu te place nimeni și băieții își vor zeii de fapt înapoi, e destul de crazy. Dar voiam să spun, deși... Aduceți-mi-l pe Ra înapoi. Și vorbim și despre... De ce mi l-ați luat pe Ra? Păi uite, avem Ra, nu vezi soarele ăsta, decizior nu gad. Exact, uite, voiam să spun de reprezentările astea, știi, în statui, pentru că avem statuile clasice cu faraonul, cu... faraonii. Mă rog, ziceam ipotetic, un exemplu impersonal de faraon, când era reprezentat, era bustul lui cu cușma respectivă și moaca lui. În funcție de cum arăta coroana în momentul respectiv. Mă rog, majoritatea având fix schema aia lui Tutankamon, știi, gen cu capul ăla de cobră, știi, cu urechile. Da. Așa, mă rog, voiam să zic chestia că ăsta, Akhenaten, spre deosebire de alții, avea o față foarte alungită. Avea o conformație destul de atipică în reprezentări. Și acum întrebarea e, oare așa arăta el sau oare era un mod în care dorea el să fie reprezentat, să fie mai aproape de către un anumit să fie mai aproape de față de un anumit ideal al lui, de exemplu. Asta mi-e o întrebare interesantă referitoare la el. Dar unul mai șmecher decât Akhenaten. Acum știi cum e, când făceau băieții aia sculpturile, nu cred că îi spunea, auzi, pune-mi și mie și cicatricea asta și să pară și ochiul ăsta mai bleg, adică... Aveți noroc că mă reprezentați doar de la brâu în sus, că dacă era și în jos, băieți... N-aveați voi suficientă piatră pentru cât ciocan am eu. Da, cred că așa era. Da, exact. Dar, revenind, normal că erau cumva reprezentați într-un mod mai ideal, pentru că, până la urmă, erau considerați zeități, adică trebuiau reprezentați cât mai pur. Și mai simetric. Și mai simetric, dacă te uiți, de adică, exemplu... exact, dacă stai să te uiți, foarte, foarte mulți dintre ei sunt similari în reprezentările astea de statuete. Poate era un template. Ăștia erau, mi-a cam mult să-i fac lui ăsta nasul ăsta cărn. Hai să-i fac eu o rinoplastie. Clar, gen, aveau și niște defecte faciale, că aveau unii dintre ei. Păi uite-te la Tutankamon, de exemplu, cum arată masca lui și cum arăta el, mă rog, care reconstrucție da. a antropologilor. Asta încerc să zic, știi? Adică era clar că nu arătau cum arătau în reprezentația asta sculpturală. Care, uite, diferență în Imperiul Roman, acolo cât de cât, chiar dacă și ei erau înfrumusețați, să zicem, măcar aveau niște caracteristici ale feței diferite, știi? Da, mă rog, erau adică și unii aveau fața aproape mai rotundă, mai alungită, unora le făcea nasul ăla mai cărn, mai urât, mai mare, mai mic. Da, reprezentările sculpturale ale romanilor oricum erau mult mai aproape de adevăr, pentru că ei voiau, eu nu vreau ca statuia asta să arate ca un ideal și să fiu ușor înlocuibil cu toată lumea. Nu, eu vreau să arate ca mine. Da, era mai mult personificată. Exact, erau mult mai aproape de... Bine, și era și skill-ul mai dezvoltat, cred. Adică, probabil, da. Cum ai zis și tu, probabil la faraoni erau ei mai... Adică mă pricep mai mult să-l fac mai perfect decât să-l fac la detaliu. Da, te duci tu. Faraon cel mai iau din dalt aici puțin. Da, exact, te duci faraon și nu știu cel mai tare sculptor din regat. Da, deci vreau să mă faci exact așa cum arăt eu. Sculptorul se uită. Șefule, nu vrei să, uite, din dalt aici așa puțin, să-ți mai alungesc bărbia asta puțin, uite, pomețiți, îi fac mai rotunjiți așa, mai frumos. Nu, mai simplu. Bosule, doar pastea 3 le-am în spate, dacă vrei pastea, dacă nu mai e neanicul peste drum. Să știi că momentan el și cu familia sunt la Nil, că dumneavoastră aveți pici în jumătate de oră, deci ar trebui să vă grăbiți, dar după îl găsiți sigur.
Și după îmi pare Dar rău. uleanicul e cam tremură de alta. S-ar putea să vă ia puțin pe la ceafă mai tăiat. Da, s-ar putea să ajungeți ca Sfinxul. Fără nas. Da, și mă rog, mai era chestia că ar fi fost interesant să fie avut camera acum, în momentul în care, faraonul să nu zică nimic, doar să facă gestul ăsta. Jos cu capul. Jos cu capul. Da, exact. Dar până să ajungi... Cred că ajungi... de aia nu se dezvoltau prea mult. Că cam tot decapitau și aia nu prea apucau să învețe și mereu arătau la fel, că atâta știau să facă. Da, uite, până să ajungem la următorul faraon, oare dacă se făceau execuții în vremea respectivă, oare cum îi executau? Cum îi executau? Ai citit vreodată despre chestia asta? Că eu n-am auzit de execuții în Egiptul antic. Sincer. Nu am citit, dar cred că metoda clasică de execuție este decapitarea. Sau poate e viscerau, poate erau mai brutali. Poate le plăceau mațele pe afară. Nu, cred că e bine, lor le plăcea să scoată organele, să le pună, fiecare într-o urnă și într-o vază separată. Asta era în scop de mumificare, nu era în scop de hai să-i arăt că sunt mai șmecher. Da, nu, da, adică aveau, chirurgical vorbind, făceau astfel de manevre. Da, clar. Deci nu erau străini cu eviscerarea, dar nu cred că își băteau atâta capul la o execuție. Adică trebuia să fie oriceva foarte simplu, adică cum zice, zdrobit de pietre sau bătut... Lapidare, cum s-ar spune. Așa, ori o decapitare. Da, dar să fi făcut o glumă, mă rog, urmea să-l și introduc, că poate cineva care ascultă nu știe. Deci Imhotep mai are 3 mumii pe ceas astăzi, mai are 3 mumii pe țeavă, n-avem noi timp să-l executăm pe ăsta, duceți-l, aveți vale, aveți acolo 300 de metri în jos, să-l aruncați, scăpați de el, pentru că băiatul ăsta mai are 3 mumii de făcut până la ora 10. Imhotep, fiind acel medic oarecum legendar. Ei mai mult erau, cred că așa puțin, mi-aduc aminte... Da, asta cu biciuitul și cu pietrele până la moarte mai erau. Dar în cazuri de astea, adică în sensul nu executări, să zic așa, ci mai mult... Tortură până nu mai putea respectiv. Da, adică cum ar veni cu sclavii lor, că și ei aveau sclavi în vremea respectivă, care nu se conformau, adică nu munceau cât trebuiau, sau au furat, sau au făcut ceva, erau genul ăsta de bătăi până la moarte, în sensul biciuieri și bătut cu pietre. Da, asta cum să zic, asta e un caz, nu cred că toate erau așa, adică doar în cazul respectiv băteai până nu mai respira. Da, destul de inuman, dar ancient stuff. Așa, mai am doi faraoni interesanți pe țeavă. Așa. Unul dintre ei fiind Ramses al II-lea. Nu Ramses al II-lea din Curaj Cățelul cel fricos. maybe that guy, but while he was alive, nu cât era mumie. Zi-mi și mie, câți ani crezi că a trăit băiatul ăsta? Cine era Ramses al II-lea? Da, așa, ca un estimat conform vremurilor și așa. A trăit în secolul 13 înainte de Hristos. Nu te uita. Eu o să zic undeva pe la 60 de ani. Mai pune. 100. 90. 90? Da, 90. E, bine, așa știi cum e. Cum cred că își numărau anii aia în funcție de când ningea. Nu, sunt în anii noștri. Da? Da. 1303 înainte de Hristos, 1213 înainte de Hristos. Bă, știi cum e asta? Știi cu Moise, că se zice că și ăla a trăit 300 de ani și nu știu ce... În perioada... Nu suntem la episodul biblic și perioade... Stai, vârste matusalemice, știi? Păi Matusalem e de fapt cel care a trăit cel mai mult în zona asta biblică, știu dar că cred că 900 de ani sau ceva. Post-deluviană, post-potop, nu? Că ai patriarhii antedeluvieni. Da. Care stăia de înainte și, mă rog, după Moise oricum a fost după. Moise a eliberat evreii de sub jugul egiptenilor, mă rog, ai faraonului. Da, asta încerc să zic. Tot așa, în ideea în care vârstele alea cumva, nu știu cum să zic, pare puțin credibil să fi trăit atâta în perioada respectivă. Adică... Da. Chiar dacă aveau un sistem de medicină probabil mai bine pus la punct decât alte state. Oricum ei stăteau pe medicină extraordinar de bine, mai ales pentru vremea respectivă.
tot nu cred că puteau să tratamente și chirurgie și alte chestii. Da, tot nu cred că puteau să trateze niște lucruri care țin de o vârstă așa înaintată. Dar poate a fost el atât de șmecher încât să o ducă atâta și asta e. A avut sau și peste 100 de copii oricum, adică era crazy rău. Mă. Sau a fost atât de șmecher încât s-a scris bine despre el. A dat un ban la scribul ăla de acolo și fii atent, ia banii ăștia, scrie așa despre mine, că am trăit 100 de ani, că am avut 100 de copii, că... E și asta o variantă, știi? Dar mă rog, revenind, ok. Ramses al II-lea, unul dintre cei mai cunoscuți și șmecheri în cuvintele astea faraoni ale Egiptului. Unul dintre cei mai mari, adică, mă rog, e Ramses al II-lea cunoscut și ca Ramses cel Mare și el este cunoscut drept The Great Ancestor, știi? Pentru egipteni, prin prisma tuturor lucrurilor pe care le-a făcut. Acum, oricum, practic a fost cel mai puternic faraon al noului regat, practic, deja dacă vorbim despre 1300 înainte de Hristos sau 1300 înainte de erei noastre, ca să fim PC. Okay. Știi că, uite, la istorici, de exemplu, știi că era notația BC și AD, adică Before Christ și Anno Domini, și mai ai denumirea nouă care este A religioasă sau I religioasă, nu știu, care e independentă de orice formă dogmatică, anume BCE, adică Before Common Era și Common Era, CE. Știi? Oarecum au același punct, numai că terminologia e mai corectă, ca să faci oarecum abstracție de componenta religioasă a să fie politică corect, cum s-ar zice. Exact. Da, deci dacă vorbim de perioada asta, 1300 Before Common Era, 1300 înaintea erei noastre, e deja regatul nou, practic. Și ăsta e unul dintre cei mai cunoscuți faraoni. Eu, cum am aflat de el, pe lângă enciclopedia pe care o am despre Egiptul antic de când eram mic, am auzit de bătălia de la Kadesh, de exemplu. Ok. În care el s-a bătut cu hitiții și în urma căreia a ajuns oricum de Bronze Age collapse în Egipt. Dar așa, sincer, ce a făcut Ramses, oricum, campanii militare destule, pace cu hitiții în urma bătăliei de la Kadesh, diverse reforme, construcții de monumente. Nu în perioada lui s-a dezvoltat foarte mult Valea Regilor. Adică statuile alea legendare ale cele două ăștia faraonii care stau unul lângă altul, cei 4 la intrare, nu în perioada lui a fost... Tu te referi la templul de la Abu Simbel? Da. Da, în timpul lui a fost construită. Da, exact. Adică structurile alea masive și impresionante. Da, exact, cu cei 4 faraoni care stau unul lângă altul și cred că Ra între ei în reprezentarea asta. O perioadă de prosperitate, cum s-ar spune, sub Ramses al II-lea. Da, asta clar. Mă rog, cunoscut în lumea grecilor ca Ozymandias. Exact. Și mă rog, mai este oricum și Tutmose al III-lea sau Tutmose cel Mare, care e oarecum în aceeași ligă cu Ramses. Ăsta un lider militar foarte bun. Mama lui fiind Hatshepsut, și o chestie destul de interesantă pe partea asta, cel puțin ce merită poate dezvoltată într-o altă incursiune, anume mama lui Tutmose al III-lea era Hatshepsut, care Hatshepsut s-a căsătorit cu Tutmose al II-lea, care Tutmose al II-lea era fratele ei de tată, de exemplu, care era Tutmose I-ul, care e fază cu toți ăștia Tutmose. Okay. Și de ce e așa de interesantă povestea asta? Practic l-ai pe Tutmose I-ul, ăsta are 2 copii cu, mă rog, probabil mai mulți, de oricum cu femei diferite, anume Hatshepsut și Tutmose al II-lea. Hatshepsut și Tutmose al II-lea s-au căsătorit. Tutmose al II-lea deja l-avea pe Tutmose al III-lea și ideea e că în momentul în care Tutmose al II-lea a murit, Hatshepsut a devenit regina regentă sau regent? Da, regentă. A devenit regenta lui Tutmose al III-lea, că practic în momentul în care puștanul ăsta avea 2 ani, el a devenit oficial faraon, numai că respectiv a trebuit, mama lui vitregă a preluat rolul de regentă și domnea oarecum până el urma să obțină vârsta de domnie, de exemplu. Faza interesantă este că Hatshepsut a cam preluat puterea, fără desconsiderând faraonul de drept. A fost un astfel de conflict
pentru domnia respectivă și Tutmos al III-lea, înainte să moară, a făcut niște chestii astfel încât căuta să elimine orice fărâmă de istorie care să o fie atestat pe mama lui Vitregă documentar, tocmai din conflictul lui, din pricina acestui conflict pentru domnie, de exemplu. Octavian. Ok. Da, ceea ce e puțin crazy. Dar na, mă rog. Și stai că am spus 4, dar am uitat-o pe Cleopatra. Da. Ceea ce... Da, e o chestie mai... Sfârșitul a ceea ce știm ca fiind Egiptul antic. Da, facem un salt de 1300 de ani în viitor și conștientizăm faptul că Cleopatra e mai aproape de noi în timp decât era de piramide. Pentru că, uite, o chestie tare, știi că piramidele erau oarecum o atracție turistică și pe vremea Cleopatrei, știi, dar emite acum, asta e chestia tare. Da. Egiptul în perioada romană câștiga și destul de mult din turism, ceea ce mi se pare oarecum ciudat, știi, când stai să te gândești. Cleopatra, care era o descendentă directă a lui Ptolemeu I. Ptolemeu I, exact. Ptolemeu I, care a fost unul dintre generalii lui Alexandru Macedon. Diadochi, mai exact. Da, asta era terminologia. Stai așa. Crash course de istorie, din nou. Alexandru Macedon, da, unul dintre cei mai mari cuceritori ai vremii lui, de origine macedoneană, a.k.a. elenă, nu macedonean de acum. Nu era slav omul, era grec. Fiul lui Filip al II-lea. Bine, și în ziua de azi există regiunea Macedonia în Grecia. Motiv pentru care Macedonia și-a schimbat numele din former Yugoslav Republic of Macedonia în Macedonia de Nord. Exact. Tocmai din pricina acestei chestii. But, ne întoarcem la istorie. Filip al II-lea îl are pe Alexandru drept fiu. Așa, băiatul ăsta, cât noi eram în facultate, la vârsta lui, omul a început să cucerească. A cucerit Grecia, s-a dus în Anatolia către Imperiul Persan, către Imperiul Acamenid, de fapt. Și am vorbit oricum în episodul 4 despre Vlad Țepe și despre bătălia de la Gaugamela, dintre Darius al IV-lea, parcă, și Alexandru Macedon, în care, mă rog, a fost al doilea conflict militar dintre Imperiul Persan sau Imperiul Acamenid, că aia era denumirea de la vremea respectivă a Imperiului. Alexandru l-a ucis pe Darius în acea bătălie și a fost cucerită în acel moment toată Persia fără probleme și Alexandru a fost recunoscut ca fiind lider. Cucerita, exact, a fost mai mult o recunoaștere a lui ca lider în momentul respectiv. Exact. Adică cucerirea s-a terminat în momentul morții lui Darius. Exact. Și mă rog, și acum ca o chestie vreau să mă îndrept către un fun fact istoric până să facem reverse către partea cu Cleopatra. De exemplu, ceea ce e fascinant e faptul că cultura asta a grecilor a ajuns până în India și Afganistan. Da. India și Afganistanul de astăzi. Fiind Bactria, de exemplu. Bactria fiind cel mai estic punct al împrăștierii culturii elene. Pentru că pare puțin ciudat când te gândești că există ruine grecești, între ghilimele, în Afganistan. De cultură grecească. De cultură grecească, da, exact. În Afganistan, ceea ce e cam departe, bossule. Da, datorită lui Neamacedon. Da, exact. Împrăștierii domniei și, influenței lui Alexandru Macedon. Anyway, cucerește și Egiptul la un moment dat și, decedează în Babilon, cred. Așa, prin 323. Stai că vreau să validez asta. Ok. Crapă și pentru că nu avea construit un plan bun pentru momentul în care avea să moară, tot imperiul lui este împărțit între generalii lui. Da, exact. Între Ptolemeu I luând Egiptul. Exact. Ptolemeu I, în momentul în care a preluat Egiptul, a zis că, mi-mi place să fiu faraon pe aici, e cam mișto pe aici, hai să trag oarecum descendența din cineva. Nu mai știu exact din ce și-a tras descendența, cred că prin Alexandru, prin altcineva. Oricum, a făcut poporul așa de caterincă și a zis, ok, mă acceptați ca fiind regele vostru, au trecut generațiile și a ajuns, în urma Egiptul a fost cucerit de către romani fix după Cleopatra, nu? Da, ideea e că romanii au ajutat-o pe Cleopatra să cucerească și să mențină regatul ei. Era oricum triunghiul amoros dintre ea, Cezar și Marc Antoniu. Da, exact. Pentru că
în momentul respectiv, adică generațiile trecând după Ptolemeu I, zona oricum a fost foarte, foarte contestată. Da, clar. Și cum ar veni regatul, tu te numeai rege, dar nu aveai, cum să zic, drepturi depline, întrucât exista cumva o formă de asta democratică, de administrații locale și așa mai departe. Cleopatra, în momentul care s-a proclamat regina Egiptului, a impus o monarhie de asta absolutistă. Ca pe vremuri. Monarhia absolutistă care a fost susținută cu ajutorul Imperiului Roman, și anume a lui Iulius Cezar, din cauza romanțelor care erau între ei. Păi și atunci cum a apărut Marc Antoniu în ecuație? Marc Antoniu a apărut ulterior, pentru că Cleopatra s-a cam îndrăgostit și de Marc Antoniu. Ulterior, ea fiind o femeie de asta puternică și emancipată, da, reușind o personalitate foarte puternică. Da, reușind așa exact, diplomatic să joace lucrurile respective, doar că după a venit Octavius la puterea Imperiului. Octavian fiind fiul lui Cezar? Da, și... Sau... Nu știu ca lui Cezar, cred că de la Marc Antoniu. Let me search for it, așa. Și el în momentul respectiv n-a mai suportat-o pe ea ca conducător al Egiptului și a început campania de cucerire a Egiptului. Moment în care a intrat în palat, i-a capturat copiii și e scena emblematică cu ea care s-a sinucis fiind mușcată de șerpi. Da, ăsta e adevăr istoric sau... Adevărul istoric? Da. Legat de ce? Legenda cu faptul că ea s-ar fi sinucis lăsându-se mușcată de un șarpe veninos. Și da, teoretic da, pentru că a fost asistată această moarte. Adică nu era singură în momentul respectiv, a fost observată și de către oameni în momentul respectiv. Și, mă rog, dacă stai să te gândești, adică e o poveste frumoasă, dar nu cred că ar fi fost totuși și atâtea scrieri și tablouri și așa mai departe despre moartea Cleopatrei, dacă n-ar fi fost o fărâmă de adevăr acolo. Octavian e primul împărat roman, numai că în momentul morții Cleopatrei nu era împărat roman. Da, Cleopatra, el doar a condus campania de cucerire a Egiptului. Exact. Gaius Octavius, cunoscut ca Cezar Augustus ulterior. Da, împărat roman din 27 înainte de Hristos până în 14 după Hristos. Devenind... Și Cleopatra a murit în 30, deci oarecum au fost 3 ani diferență între... Da, după moartea Cleopatrei, Egiptul devine o provincie a Imperiului Roman. A Imperiului Roman, exact. Dar oricum... Și restul e istorie. Restul e istorie, dar foarte interesantă chestia asta și inițial toți credem că Cleopatra era etnic egipteană, știi? Când de fapt se cam ratează fără mai de istorie că Alexandru Macedon, Ptolemeu și tot așa, știi? Adică influențele grecești care au existat. Dar... Ceva sânge egiptean, oricum era în ea, după generații de stat acolo, adică... Probabil, dacă s-au mai amestecat, pentru că trebuie să mergem oarecum pe genealogie. O sigură descendență macedoneană, dacă vrei să spunem așa. Dar era, adică sângele egiptean era acolo, nu cred că poate să conteste cineva asta. N-a venit ca o străină pe pământul respectiv. Nu, mă rog... strămoșul ei, Ptolemeu I, a venit ca un străin. Acum nu se știe exact dacă, cel puțin noi nu știm, dacă pe arborele ei genealogic au mai fost intersectări cu anumite persoane etnice egiptene pe partea aceea, astfel încât să aibă și o descendență a pământului, știi? Da, eu cred că au fost totuși, adică erau șansele prea mici, nu ca să nu fie. Da, exact. Dar cam ăștia sunt faraonii. Dacă mai ai tu ceva de adăugat, Luca, referitor de cultură, știu că a fost o discuție destul de vastă, dar... Da, cred că a fost și ușor concentrată măcar în zona Egiptului antic. Eu cred că am terminat așa, odată cu căderea, adică cu moartea Cleopatrei și anexarea de către Imperiul Roman, s-a cam terminat istoria pe scurt. Exact, pe scurt a Egiptului antic. Și ăsta fiind episodul de azi din Calup de Idei cu Luca și Coz, vă mulțumim mult că ne-ați ascultat. Vă mulțumim foarte mult că ne-ați ascultat și vă urăm o seară cât mai frumoasă. O seară minunată. Peace!